Există oameni pe care istoria încearcă să-i șteargă. Le ia numele, le ia libertatea, le ia trupul, uneori chiar vocea. Dar sunt și oameni pe care, oricât ai încerca, nu-i poți reduce la tăcere. Astăzi vă spun povestea unuia dintre ei. Un om închis 14 ani în temnițele comuniste din România. Un om torturat, umilit, izolat de lume. Și totuși un om care la final a vorbit mai tare decât regimul care a încercat să-l distrugă. Richard Wurmbrand s-a născut în 1909 în București, într-o familie evreiască. A crescut într-o Europă care încă nu bănuia ororile pe care avea să le nască în deceniile următoare. Tânăr fiind, s-a îndepărtat de credință, atras de idei marxiste, de ateism, de promisiunea unei lumi noi construită pe rațiune și egalitate. Era un tânăr inteligent, curios, cu o minte care punea întrebări incomode. Dar viața avea să-i pregătească o întâlnire care a schimbat pentru totdeauna destinul. S-a căsătorit cu Sabina Oster, o femeie de o profunzime spirituală rară, și tot ea a fost cea prin care Richard a ajuns treptat la o credință creștină vie și personală. Nu a fost o conversie de fațadă, a fost o transformare completă. Din tânărul sceptic, marcat de rănile copilăriei și de haosul epocii, a devenit un pastor, un om al lui Dumnezeu hotărât să slujească indiferent de preț. Avea să afle curând cât de mare era acel preț. La sfârșitul celui de-al doilea război mondial, România a intrat sub o umbră nouă. Armata sovietică a rămas pe teritoriul țării, iar comuniștii, susținuți de Moscova, au preluat treptat controlul asupra statului. Anul 1945 a adus un guvern impus, iar 1947 a adus abdicarea forțată a regelui. România devenise o republică populară, un stat în care partidul controla totul: economia, presa, educația, justiția și mai ales conștiințele oamenilor. Biserica a fost una dintre primele ținte. Regimul comunist știa un lucru esențial: un om care crede în ceva mai presus de stat este un om greu de controlat. De aceea, autoritățile au organizat în 1945 un congres al bisericilor, la care liderii religioși din întreaga țară au fost aduși pentru a-și declara loialitatea față de noul regim comunist. Sute de pastori și preoți s-au ridicat unul după altul și au lăudat public noua conducere comunistă. Presiunea era imensă, refuzul putea însemna închisoare, tortură sau moarte. Și totuși, în acea sală s-a ridicat o voce diferită. Sabina, soția lui Richard, i-a șoptit un îndemn scurt și hotărător: cineva trebuie să spele rușinea aceasta de pe fața lui Hristos. Richard s-a ridicat și, în fața reprezentanților regimului, a vorbit despre supunerea supremă datorată lui Dumnezeu, nu oamenilor care conduceau vremelnic țara. A fost, practic, o condamnare la moarte amânată. Din acel moment, Richard Wurmbrand a devenit una dintre țintele principale ale poliției secrete comuniste, securitatea. Dar el nu s-a ascuns. A ales dimpotrivă să construiască ceea ce avea să fie cunoscut ulterior drept Biserica Subterană, o rețea de creștini care se întâlneau clandestin, care predicau în ciuda interdicției, care distribuiau Biblii în secret și care țineau vie o credință pe care regimul voia să o extermine. Wurmbrand a predicat în closete de tren transformate în capele improvizate, în beciuri, în case întunecate cu geamuri acoperite, în fața unor oameni care riscau totul doar ca să audă un cuvânt de speranță. A predicat chiar și soldaților sovietici aflați în România, mulți dintre ei rupți de propria lor credință de ani de propaganda ateistă. Fiecare zi în care rămânea liber era în mintea securității o zi de întârziere.
Pe 29 februarie 1948, ziua în care Richard Wurmbrand se îndrepta spre biserică, a fost oprit pe stradă de agenți în civil. A fost urcat forțat într-o mașină și dus într-un loc pe care nu avea să-l părăsească timp de ani lungi. Nimeni din familia lui nu a știut ce s-a întâmplat cu el. Sabina a rămas singură, cu fiul lor Mihai, într-o incertitudine cumplită. Ani de zile nu a avut nicio confirmare dacă soțul ei mai era în viață. Richard a fost dus la închisoarea din strada Calea Rahovei din București, un loc de detenție al securității, unde interogatoriile începeau adesea cu întrebări simple și se transformau rapid în violență fizică sistematică. Autoritățile voiau un singur lucru: ca el să renunțe la credință, să trădeze alți creștini, să colaboreze. El a refuzat. Ceea ce a urmat au fost ani de suferință greu de imaginat pentru cineva care nu i-a trăit. Wurmbrand a povestit ulterior despre celule de izolare atât de reci încât iața se forma pe pereți, despre perioade lungi petrecute singur, în întuneric aproape total, fără contact uman, fără cărți, fără nimic altceva decât propriile gânduri și rugăciune. Despre bătăi repetate menite nu doar să provoace durere, ci să distrugă demnitatea umană. Despre foamete controlată folosită ca armă psihologică. A fost mutat la un moment dat într-o închisoare specială destinată reeducării prin tortură psihologică, un experiment brutal prin care regimul încerca să distrugă complet personalitatea deținuților, să le șteargă identitatea, credințele, memoria. Unii deținuți nu au supraviețuit acestui proces. Alții au ieșit din el fără să-și mai recunoască propria familie. Richard Wurmbrand a supraviețuit, nu pentru că suferința l-a ocolit, ci pentru că, în mijlocul ei, a găsit o formă de rezistență interioară pe care gardienii nu o puteau atinge. A povestit că, în anumite momente de disperare extremă, a găsit puterea de a se ruga pentru cei care îl torturau. Nu ca pe o strategie, ci ca pe o convingere profundă, că nici măcar călăii lui nu erau dincolo de posibilitatea răscumpărării. A fost eliberat pe scurt timp în 1956, dar rearestat curând după aceea pentru o nouă perioadă de detenție, de această dată la închisoarea din Gherla, una dintre cele mai dure din sistemul penitenciar românesc. În total, Richard Wurmbrand a petrecut 14 ani în închisorile comuniste, dintre care mulți ani în izolare totală. În 1964, sub presiunea unor organizații internaționale care negociau eliberarea deținuților politici în schimbul unor sume de bani plătite regimului comunist, Richard Wurmbrand a fost în sfârșit eliberat. Trupul îi era marcat pentru totdeauna: cicatrici, oase vindecate greșit, urme ale tuberculozei contractate în închisoare. Dar spiritul lui rămăsese neînfrânt. Avea, la acel moment, o alegere de făcut. Putea să rămână în România, să trăiască discret, ferit de atenția regimului, protejându-și astfel familia de noi represalii. Sau putea să vorbească. A ales să vorbească. Cu ajutorul unor organizații creștine occidentale, familia Wurmbrand a reușit să emigreze din România în 1965. Ajuns în Occident, Richard s-a confruntat cu o realitate care l-a șocat aproape la fel de mult ca închisoarea în sine. Lumea liberă nu știa sau nu vroia să știe ce se întâmpla cu adevărat în spatele cortinei de fier. Mulți lideri religioși din vest evitau subiectul persecuției din țările comuniste, de teamă să nu complice relațiile diplomatice ale războiului rece. Richard Wurmbrand a decis să spargă această tăcere confortabilă. În 1966, Richard Wurmbrand a fost invitat să depună mărturie în fața unei subcomisii a Senatului Statelor Unite. Într-un gest care a rămas în memoria celor prezenți, s-a dezbrăcat parțial în fața comisiei pentru a arăta, fără cuvinte, cicatricile lăsate de torturile suferite în închisorile comuniste.
A fost un moment care a zguduit conștiința publică americană și a determinat o atenție internațională mult mai mare asupra persecuției religioase din spatele cortinei de fier. La scurt timp după aceea, a scris cartea care avea să-și poarte mesajul în întreaga lume: Torturat pentru Hristos. În paginile ei, Wurmbrand nu a căutat să transforme suferința într-un spectacol, ci într-o mărturie. O dovadă vie că atunci când un om alege să rămână credincios convingerilor sale până la capăt, nici o putere pământească nu îl poate anula cu adevărat. Cartea a devenit un fenomen editorial, tradusă în 10 de limbi, citite de milioane de oameni. Dar pentru Wurmbrand, cartea nu era un punct final, ci un început. În 1967 a fondat organizația care astăzi este cunoscută sub numele de Vocea Martirilor, o rețea internațională dedicată sprijinirii creștinilor persecutați din întreaga lume, indiferent de regimul politic sau religia dominantă din țara respectivă. Organizația a continuat decenii la rând să documenteze cazuri de persecuție religioasă, să ofere sprijin material și spiritual familiilor afectate și să păstreze vie memoria celor uitați de restul lumii. Richard Wurmbrand a murit în anul 2001, la 91 de ani, în Statele Unite. A murit liber, a murit respectat, a murit știind că vocea pe care regimul comunist a încercat să o năbuie pentru totdeauna ajunsese până la urmă în mii de biserici, în milioane de case, în conștiința unei întregi lumi. Comunismul din România s-a prăbușit în 1989. Închisorile în care Wurmbrand a fost torturat există și astăzi, unele transformate în muzee ale memoriei, mărturii tăcute ale unei perioade pe care România încearcă încă să o proceseze pe deplin. Dar povestea lui Richard Wurmbrand nu este doar povestea unui om care a supraviețuit unui regim brutal, este povestea alegerii. Alegerea repetată, zi după zi, an după an, de a nu ceda, de a nu trăda, de a nu tăcea. Este dovada că un sistem poate controla un trup, poate controla o țară, poate controla informația și frica, dar nu poate, dincolo de un anumit punct, convingerea unui om hotărât să rămână fidel a ceea ce crede. Astăzi, la mai bine de 3 decenii de la căderea comunismului, povestea lui Richard Wurmbrand rămâne una dintre cele mai puternice mărturii despre prețul libertății de conștiință. Nu este doar poveste de suferință, este poveste de demnitate, despre curaj tăcut, exercitat în celule reci, fără martori, fără aplauze și fără nicio garanție că cineva va afla vreodată. Regimul comunist a încercat să șteargă un om. A reușit să-i schimbe doar trupul. Vocea lui Richard Wurmbrand, ca și convingerile pentru care a plătit un preț atât de mare, a supraviețuit închisorii, a supraviețuit regimului, a supraviețuit chiar și morții sale. Și continuă și astăzi să fie ascultată.